Hei, salutare și bine m-am găsit sau regăsit la un nou videoclip, de data aceasta de pe Jigsaw Fantasy Puzzle. Să începem! Ok, probabil că vă amintiți că am spus că în următorul videoclip de pe Jigsaw Fantasy Puzzle voi face puzzle-ul acela cu tematică de iarnă. Știu că am spus chestia asta, doar că efectiv acel puzzle nu l-am mai găsit. Și sincer trebuie să recunosc că nici nu m-am chinuit prea tare să-l caut, pentru că efectiv gen am dat de puzzle-ul acesta și mi-a plăcut foarte mult, așa că am ales să-l fac pe el, chiar dacă nu este nici cu tematică de iarnă, nici cu tematică de Crăciun. A, da, dar era să uit să vă spun că videoclipul de Crăciun deja este pregătit, este filmat, este editat și gata să fie postat. De fapt, e postat deja, doar că e pus cu premieră și va fi postat ca și public de-abia la ora 7 dimineața mâine, așa că mâine la 7 dimineața vă rog să fiți cu ochii pe canal, pentru că o să vedeți videoclipul și credeți-mă că nu o să vă pară rău. Este un videoclip genial, mai tare decât prima parte, așa că nu-l ratați. Bineînțeles, doar dacă vă face plăcere să-l vedeți. Adică e alegerea voastră, e decizia voastră până la urmă. Eu doar v-am spus că apare la ora 7 dimineața ca să fiți prezenți la premieră, pentru că atunci va fi postat și e mult mai interesant când îl vezi din primele secunde când e atunci postat decât după câteva ore. Așa că, da, de aceea v-am anunțat ca să știți de el, să nu-l ratați în cazul în care îl așteptați. Dar, mă rog, lăsând asta la o parte, sincer am crezut că puzzle-ul acesta o să fie unul destul de ușor și că o să-l fac foarte repede. Dar, dacă stau să mă gândesc mai bine, cred că m-am înșelat, pentru că, efectiv, nu e chiar atât de ușor cum pare. Și cred că o să-l termin destul de greu. Adică, cred că o să dureze ceva până am să-l termin, așa că, da, o să fie, cred că, un videoclip destul de lung acesta. Bine, acum nu vă gândiți când spun că destul de lung, nu vă gândiți că e exagerat de lung. Adică, maxim de 9 sau 10 minute. Maxim atât. Mai lung nu are cum, adică efectiv cât de greu să fie acest puzzle încât să dureze, nu știu, 15-20 de minute, n-are cum, e imposibil, maxim 10 minute, că până la urmă știți că mai toate videoclipurile de pe Jigsaw Fantasy Puzzle sunt maxim 10 minute. Rare ori s-a întâmplat să fie, nu știu, câte un videoclip de 11 minute, 12 minute maxim, dar foarte rar. Asta pentru că, efectiv, gen, da, puzzle-urile de pe Jigsaw Fantasy Puzzle, unele pot fi destul de grele, dar nici chiar atât de grele încât să dureze, nu știu, mai mult de 15 minute sau, de fapt, mai mult de 12 minute, că nici 15 minute nu durează un videoclip de pe Jigsaw Fantasy Puzzle, că nu sunt chiar atât de grele puzzle-urile încât să dureze atât de mult. Și până la urmă, un puzzle cât de mult să stai să-l faci, adică efectiv gen, nu știu, trebuie să fii chiar nepriceput sau nu știu cum să fii, să nu poți să faci un puzzle în 12 minute, de exemplu. Adică oricât de greu ar fi puzzle-ul, mai ales că e pe telefon. Hai că dacă sunt puzzle-uri în viața reală, da, stai și mai mult. Dar pe telefon mi se pare că le faci mult mai repede. Sincer acum. Bine, asta și pentru că efectiv gen puzzle-urile de pe telefon sunt, nu știu, cu piese mai mari, cu piese mai puține. Bine că la jocul acesta, adică la Jigsaw Fantasy Puzzle, mai exact, poți să setezi câte piese vrei să aibă. Doar că eu îmi pun pe 64 de piese tot timpul. Și asta cred că cumva face ca puzzle-urile să fie mai ușoare. Poate dacă aș pune pe mai multe piese, ar dura mai mult.
o să încerc într-un videoclip și chestia asta. Dar nu astăzi, pentru că efectiv nu ar avea rost. De ce să mai fac încă un puzzle când deja l-am făcut pe acesta aproape tot și deja sunt aproape de final. Da, știu, mai sunt câteva piese de pus, dar după cum vedeți le pun foarte repede, de aceea îmi permit să spun că sunt aproape de final. Sincer, aș mai face un puzzle având în vedere că am atât de puține minute, dar efectiv mi s-ar părea total greșit să fac chestia asta având în vedere că la alte videoclipuri, tot de pe Jigsaw Fantasy Puzzle, opream videoclipul și mai repede dacă terminam puzzle-ul. Așa că n-ar fi corect față de voi. Așa că, nu o să mai fac încă un puzzle, dar vă promit că în următorul videoclip de pe Jigsaw Fantasy Puzzle voi seta de la setări să fac un puzzle cu mai multe piese. Adică voi alege opțiunea de mai multe piese, voi alege, nu știu, 200 de exemplu, dacă se poate, nu știu care este limita, dar voi vedea și voi alege opțiunea cea mai mare, adică cu cele mai multe piese, mai exact. Dar, mă rog, în fine, toate ca toate, dar deja ne apropiem de finalul videoclipului cu pași repezi. Văd că, pentru că efectiv găsesc locul fiecarei piese, efectiv la secundă, dragi prieteni, după cum vedeți. Mai avem doar 4 piese de pus. Ok, văd că deja o piesă, că efectiv am găsit locul fiecarei piese atât de repede încât efectiv nici nu am reușit să spun câte piese mai am de găsit. Dar în fine, hai să trecem la încheierea videoclipului. Așadar, acestea fiind spuse, dacă v-a plăcut, v-aș ruga să nu uitați să dați un mare like, un share și bineînțeles un subscribe. Eu am fost Denisa Gaming, voi ați fost pe canalul meu de YouTube, iar noi ne revedem în videoclipul următor. Până atunci eu vă pup și vă îmbrățișez cu mare drag, iar voi nu uitați că la 1000 de abonați avem live de pe cel mai tare joc, pe care știu că și voi abia l-așteptați la fel de tare cum îl aștept și eu. A, da, și să nu uităm că va fi și filmat și postat și ca și videoclip pe canal.